Sper că DJ nu a venit să ne frecventiu iarăși. Sper că am mers la sală de data asta. Sper că nu-i slăbănog iarăși. Iar sunt în vacanță mă ăștia. Miau? Ok, guys. Să nu uitați să dați un like și un subscribe. Vreți pentru 74 de abonați. O să fac mai multe short-uri și videoclipuri. Scuze că n-am făcut niște videoclipuri. Ori de mai mult. Granny. Am avut treabă și nu am avut idei pentru videoclipuri. Dar acum am Granny 3. Da. Iar în casă, cu cioba asta. Sper că Bobiță e... eu trebuie Bobiță. Bobiță? Nia. Ratu-tatu-tata. Ok, hai să vedem. Puh, nimic. Ce n-ai... Fuse? More like fuse? Ce n-ai măi? Asta nici nu-i fuse. Deci că șurub. Ce n-ai mă? Acum că se spărs de generator. Bine. Alții te aștepți. Casa lui Granny. Cribite? Nu știu ce face bunica cu cribitele. Ne arde curul. O să încerc să-l fac lung. Clipul. Da, nu știu ce asta. Gate. There's no electric. Dar și n-au plătit ăștia curentul, că sunt proști și săraci. Dar nu știu de ce Granny e atât de sărac. Hai bani să plătesc curentul. Dar ai bani să țină casa asta mare. Ce naibii el se întâmplă cu Granny. Are o casă cu 3 etaje. 15 copii, 15 băi. 5... Cred că sunt 3 etaje, da? Încă ăla de sus nu se pune. Sper să găsesc ceva aici. Lemn. Mie. Da. Guys, nu știu ce fac cu lemn. Ăsta poate să țină lemne multe, dar nu poate să ține pietricele multe. Care e logica? Asta ține multe un lemn care vă pare că e mai gros decât el și poate să ține numai 3 pietricele. Nu-i fain. No, ce dracu e asta? Ce dracu mâncăm? Mâncăm numai porumb? Ăsta e făcut din ieșchi, mă. Da, mă, ăsta e făcut din ieșchi. Fac paureu că și cribitele sunt mai groase decât el. Cribitele dinăuntru, nu cutia, cele dinăuntru. Da. Au picioarele. Gen baia împuțită. Ce bune, dracu, ne ducem? Brr. Ne ducem înapoi. Ușa asta. Și de deschide trebuie să... Da. Și cum? Adică un lemn, da. Nu știu. Și când ei nu cred că mai au spălat geamul, o să vezi nimica prin ele. Și tu... Ce draci n-ai? Așa te ușor pui în lemnul ăla.
Ce dracu, e gol înăuntru? Ce naibii, e hârtie? Lemn e făcut din hârtie ca să aprinde atât de repede. N-are logică. Cum nici... Mister Câine n-are. Mister Câine? Regele Câine... Veni acolo, lua lemnul și scribitele pentru atâta și stătui atâta de mult să deschid ușile pentru o monedă. Și cine n-ai bine ne duce în casă fantomele? Nu se știe. Da. Oricum știu că bunicul și gărenii nu sunt aici. Au bani și pentru un robot, dar și să dețină un metrou. Miau. Mamă, ce de... Ăștia vând chestii aici, e gol totul. Bine, acum cred că știu de ce au bani. Au bani pentru să deține coșoaba asta. Arată că zici că dacă tragi o beșină n-o să rupe. Zici că e casă din aia americană și din carton. Intră drăceea. Are you coming to the tree? Da, mine sub pantaloni acum. O să fie lung. Man, what the fuck? Hai să intrăm în bucătărie. Nu știu ce treabă am ăsta. Da. Bine, și eu fac parte din cartierul de nebuni. Dacă nu știi cartierul de nebuni, ăsta e. Suntem într-o pădure. Suntem numai Granny, familia lui Hello Neighbor. Îl știți cine? Vorbesc și eu cu familia și căcica. Da, suntem Weapon T. Uratul. Da. Nu știu, jocul ăsta niciodată n-ai avea logică. Nici... Parcă avea, parcă și avea. Slingshot. Da. Da. Dar creierul ăsta al nostru nu e prea mare. Că... Nu... Bunicii să pierd în pădure s-au duseră la lacul din apropiere. Dar nu e casa asta. Nu luăm casa. Nu e o casa asta. Bine. Ăsta e cartierul de nebuni. Normal că fac pariuc. Nu cred că se blochează Granny nici cu poartă. Mia. Ba, joc de mine. Cobar. Ba, bănuaților.